Salut! În videoclipul acesta vreau să vă prezint o nouă dramă de pe blockchain-ul Multiversix care se întâmplă între câteva proiecte. Dar înainte să începem, dacă vrei să mă ajuți la creșterea acestui canal, apasă pe butonul de like, lasă-mi și un comentariu, cu orice vrei tu, chiar și un emoticon este foarte bine, durează doar câteva secunde și în felul acesta ajuți foarte mult canalul. Păcat că se întâmplă genul acesta de lucruri în bear market. Pe lângă că mare parte din comunitate a plecat, nici constructorii nu se mai înțeleg și încep să se certe. Atunci când comunitatea ar trebui să fie unită, se întâmplă exact pe dos din păcate. Este vorba despre două proiecte NFT, KauKau și Bored Ape X Club sau BAXK. Hai să vedem ce a spus Zed, CEO-ul KauKau, în acest tweet. Spune de Dani, care este deținătorul a două proiecte, BAXK și React Nerds. Se pare că este implicat într-o anchetă juridică în curs de desfășurare. Nu a putut spune mai multe detalii, dar a spus că este important pentru comunitate să fie la curent cu această evoluție. În contextul evenimentelor recente, departamentul lor juridic a descoperit că o marcă comercială care poartă numele KauKau a fost înregistrată la Oficiul Român de Brevete și Mărci. Logo-ul și ilustrația asociate acestei noi înregistrări sunt remarcabil de asemănătoare cu marca noastră, care sunt afișate public de ceva timp pe site-ul kaukau.io The Brand. Putem vedea aici această imagine. Și hai să vedem ce înregistrare s-a făcut. Înregistrare pentru marca KauKau și este exact aceeași poză. Și vedem că Stoica and nu știu cum la șoseaua Alexandria 202B a depus această cerere. În 28 iulie 2023 s-a depus această cerere. Departamentul juridic a considerat acest lucru ca fiind o problemă serioasă și continuă într-un mod activ o investigație privind posibilele încălcări ale drepturilor de proprietate intelectuală. După cum știe toată lumea, au acordat prioritate aspectelor juridice încă de la început, solicitând înregistrarea mărcilor înainte de mintarea NFT-urilor în 7 februarie 2023. Se poate verifica acest lucru pe acest site, unde se vede clar că pentru marca KauKau a fost depusă o cerere în 7 februarie 2023. Dar atunci când depui o cerere pentru a înregistra o marcă, durează aproximativ un an până să fie aprobată, timp în care oricine poate depune o contestație. Acest Dani, cel care deține proiectul BAXK, i-a invitat pe cei de la KauKau la biroul unui avocat și ei n-au vrut să meargă. Dar după au înțeles că a existat o propunere pentru a cumpăra cele două proiecte pe care el le deține, React Nerds și Bored Ape X Club. Acum vă citesc ce spune Z. Deși nu pot să înțeleg în mod clar motivele din spatele acestei oferte, oferta a fost prezentată într-un mod care sugera că ar putea rezolva subiectul mărcii comerciale în curs de desfășurare, sugerându-se că noi, cei de la KauKau, am putea finaliza cu ușurință vânzarea în curs a React Nerds. Ca urmare a întregului subiect, am analizat cu atenție implicațiile și am efectuat investigații suplimentare. Investigațiile au dus la descoperirea acestei întâmplări după partea inițială. Pe lângă că au încercat să înregistreze marca KauKau în România, au încercat și în Europa acest lucru. Putem observa la acest link în 24-8, adică în 24 august, cu câteva luni după ce KauKau a făcut cererea, a apărut această cerere de înregistrare a mărcii KauKau în Europa. În ceea ce privește problemele juridice în curs de desfășurare, nu voi putea dezvălui și mai multe detalii în acest moment și nici în viitor. Cu toate acestea, este esențial pentru comunitate să știe că investigațiile sunt în curs de desfășurare. Nu era suficient să înregistreze KauKau? Acest Dani nu s-a oprit aici și a făcut o cerere și pentru marca NFT București. NFT București este un eveniment Web3 care se ține în România începând cu anul trecut. Spune Andy în acest tweet că o doamnă cu același nume a depus cererea pentru înregistrarea mărcii NFT București. Din păcate, acest lucru dăunează întregii comunități și nu pot să-mi dau seama de ce ar acționa cineva așa, în loc să încerce să rezolve problemele pe altă cale. Oricum, ceea ce au făcut cei de la BAXK cu înregistrarea mărcii, nu cred că are cum să influențeze proiectul KauKau să schimbe numele, pentru că i-au depus deja o cerere de înregistrare a mărcii în urmă cu 6 luni pentru Europa. Pe România nu cred că au depus. Și legat de NFT București, dacă influențează și pot schimba numele, și aia este. Spune chiar aici că este un startup și practic nu stă în acest nume. Mă rog. Nu a apărut încă un răspuns din partea lui Dani. A postat pe Twitter că dacă citești o poveste dintr-o parte, asta nu înseamnă că știi toată povestea.
Chiar sunt curios care este povestea lui, de ce a ales să facă una ca asta. El a mai spus puțin mai sus că nu poți să construiești un brand furând un alt brand. Dar culmea este că prima sa colecție pe care a lansat-o, Bored Ape X Club, este o copie după Bored Ape Yacht Club de pe Ethereum și cu banii strânși au cumpărat un NFT original Bored Ape Yacht Club de pe Ethereum. Uitați-vă cum arată NFT-urile din prima colecție a lui Dani. Efectiv, sunt aceleași NFT-uri de pe Ethereum, el le-a făcut pe Multiversix și nu știu cum poate să spune una ca asta. Și a doua colecție este Reg Nerds, care putem observa, mintul s-a blocat la 5842 din 9999 de NFT-uri. Probabil de asta vrea să vândă, că cei de la KauKau pot să facă sold out, având o comunitate mare. Probabil se referă aici că KauKau este inspirat în mare parte de la proiectul Digaz. Dacă mergem pe Google și căutăm Digaz, putem să vedem că pe OpenSea există o colecție care cel mai ieftin NFT este la prețul 3,7 Ethereum. KauKau este cu capitole și Digaz este cu sezoane, dar dacă studiați ambele proiecte, probabil o să găsiți ceva asemănări. Chiar ei au spus într-un apel de Telegram că este cât de cât inspirat de la acest proiect KauKau. Cu toate acestea, KauKau, din punctul meu de vedere, este cel mai de succes proiect de pe Multiversix și mă refer la un proiect de NFT. Prețul pentru un NFT a fost de 1,4 EGLD și în momentul de față este la 1,3 și tot produce, dacă pui NFT-ul la stake, îți produce nu știu câți tokeni. Nu cred că putem compara KauKau cu celălalt proiect, adică cu BAXK. Nu zic neapărat că acesta este un proiect rău, dar KauKau este la un alt nivel, din punctul meu de vedere. Sunt curios voi ce părere aveți despre cele întâmplate. Acesta a fost videoclipul de astăzi. Îți mulțumesc dacă ai rămas până aici. Te invit să mă urmărești și pe Twitter. O să găsești linkul în descriere. Și pentru cine își dorește să susțină canalul, poate să apese pe Alătură-te sau Join și aici va găsi fiecare beneficiu pentru fiecare nivel în parte. Până atunci, noi ne auzim data viitoare. Ciao! Acesta a fost videoclipul de astăzi. Dacă ți-a plăcut, nu ezita să ne dai un like și să te abonezi. Îți recomandăm să arunci o privire și peste videoclipul următor. S-ar putea să-ți placă.